Pentru Flavius Mocanu și scriu așa: Grila Artex TV. Descriere și scriu pentru Flavius Music și calitatea contează. Cumpără o găleată de certificat plus la 15 litri și primești un tricou polo cadou. uite așa. Așa, am reușit. Dar trebuie să-mi pun telefonul la încărcat. Uite așa. Tu. Dar până să-l pun la încărcat, mă duc în suflare. Mă duc în dormitor. Așa. Deci Grila Artex TV e gata. Sper să impresioneze pe prietenii mei Play Extra TV și Flavius Mocanu. Ia să vedem. Deci cum... Lasă să-mi pun întâi telefonul la încărcat. Mai am cam 33% și s-a activat economisitorul sau cum hai se spune ăla de baterie. Așa. Așa, revin imediat să pornesc televizorul. Scuze, fira. Nu trebuia să o pun acolo. Da, nu se cam aude calmea, fiindcă m-am pus să dau mai încet că dormea. Uite așa. But baby, I'll behave, 'cause in the end we'll be together. And I know that you know you can take a look around, but know that there's nothing better. She won't stick around like I do, take care of you like I do, understand. Bun. Asta este videoclipul, restul videoclipului Seară Cool. L-am numit, în care petrec seara cum ar trebui la ora asta. Că vorba aia. Ce copile. Ani nu se distrează.
Deci sunt aproape gata și închei și acest videoclip. Pa!